Bună. M-am hotărât să cumpăr o fosă, pentru că în grădină am iarbă mare și tot foloseam mașina de tuns iarbă până ce am distrus-o. Și să evit acest utilaj. Arată foarte bine după ce l-am spălat. Trebuie să mai sudez aici. Așa, se vede. Mânerul. A trebuit să-l sudez, că era rupt. Am făcut ceva improvizații și aici la masă. Îi lipseau ceva. Așa. Aici lipsea o flancă. N-am avut chiar grosimea care au fost la ei, dar cu ceva piulițe de isop și s-a potrivit. În fine, ea funcționează. O să fac și o demonstrație, numai destul de scurtă, că fac o demonstrație destul de scurtă, pentru că roțile nu cuplează. Are aici în spate un sistem și transmisia nu-i cuplează și mi-e frică dacă merge mult să nu se distrugă mai tare ce îi. Așa că o scurtă demonstrație pot să fac că merge și apoi trecem la treabă să vedem ce-i baiul. Să revin cu niște detalii. Am uitat sau am omis să vă arăt și partea din spate, adică fundul la acest reductor. Acum observ că nu am filmat, nici n-am făcut poză. Ideea e că probabil că se mai vede dacă e cazul, dar era gol, complet gol reductorul și probabil că în timp s-a desfăcut, șurubele s-au desfăcut, s-au slăbit și de la vibrații s-a spart cutia de aluminiu, carcasa. Ce s-a întâmplat? A rămas fără ulei și a dus la uzarea prematură sau uzarea pinionului și angrenajelor din reductor. Eu am încercat să găsesc după model un reductor. Nu prea am avut așa mare succes. Am și întrebat pe diferite grupuri pe Facebook. Ce am aflat însă e că
Pot să fac. Este un meseriaș undeva în Cugir, la vreo 100 km de mine, care îi strungar bun și face și tratamentul termic la material. Acum am proces de gândire. Ar trebui să și vorbesc cu respectivul ca să îmi dea un preț, să văd dacă mi se merită. Eu am făcut acest video empiric, adică ca și cum aș fi avut piesa și o înlocuiesc. Dumneavoastră să vedeți tot procesul de demontare și oarecum schimbare, în teorie, între ghilimele. Lăsați comentarii și sugestii. Poate aveți vreo idee despre ce e vorba sau o cosă similară și aveți piese în plus sau știu eu. Vă mulțumesc pentru înțelegere și vizualizare. Toate cele bune și spor la muncă.